Hai, bună ziua, bună seara! Gustul copilăriei. Băi, oameni buni, nu știu dacă cineva vreodată a mâncat kilograme de așa ceva, peleți de creveți. Bă, cred că n-am mai mâncat de vreo 25 de ani. De vreo 25 de ani. Și mi-a adus cineva. Fai de capul meu. Fai de capul meu. Nu era zi să nu facem un castron de așa ceva. Hai de capul meu. Șmecheri, șmecheri, șmecheri.